Urmărești Ingredients for Learning Podcast. Salutare tuturor! Bine ne regăsim la un nou episod al podcastului Ingredients for Learning. Alături de noi astăzi o avem pe Oana Pascu. Oana, mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația și că ești alături de noi astăzi. Eu mulțumesc frumos pentru invitație. Bine ai venit între învățăcei de lungă durată și de cale lungă, ca să zic așa. Dragilor, probabil unii dintre voi o știți pe Oana, probabil pe unii dintre voi sau pentru unii dintre voi Oana a fost complicele vostru, cu siguranță, pentru că Oana este fondatorul și ownerul business-ului complice.ro, site-ul de pe care voi puteți să faceți cadouri celor dragi, celor apropiați, echipelor voastre, dacă conduceți echipe sau companii, și de ce nu chiar și vouă înșivă. Este site-ul și business-ul pe care Oana l-a pornit după 15 ani de experiență de corporații și nu oriunde, ci la o corporație de prestigiu și cu vechime și cu o cultură faină, și anume Conex, devenit apoi Vodafone. Și cum îi place ei să spună, a fost o corporatistă și o angajată cu toate badge-urile în ordine, în sensul că a trecut de la entry level și a trecut prin mai multe poziții până în poziții de management, a avut mai multe roluri în acei 15 ani și a crescut și s-a dezvoltat frumos. Și a demonstrat atât ei cât și celor din jur că poate și că are rezultate bune. Și când să-și facă viața mai confortabilă și mai frumoasă, s-a gândit de ce nu să intre în zona antreprenoriatului, acolo unde câteodată, cel puțin la început, singurătatea face parte din business-ul ăsta. Adrenalina e la cote maxime, dar aici cu siguranță a ajutat-o, pentru că știu că știți și voi că pe site-ul ei sunt multe cadouri cu și despre adrenalină și mulți căutăm asta câteodată. Dar totuși un domeniu nou și un business nou pentru ea. Și n-a făcut asta pentru că se săturase de corporație sau nu i-a plăcut. Dimpotrivă, am auzit-o și există înregistrări, dacă o să o căutați pe internet, în care spune clar că i-a plăcut experiența de corporație, a crescut mult, a dezvoltat-o mult, a învățat foarte multe, doar că își dorea să facă asta din pasiune, pentru că ea vedea cadourile ca fiind altfel. Vrea să facă din acest business un business care să vă aducă vouă și nouă tuturor o alternativă la cadourile clasice. Și mai mult decât atât, după pandemie a reușit să facă mai mult din acest business, în sensul că a transformat acest business într-un curator de experiențe. Oana, dacă am ratat ceva, te rog să adaugi tu. A fost foarte frumos. Mulțumesc. Mulțumesc încă o dată că ești alături de noi astăzi. Mulțumesc. Aș începe cu o întrebare care deja aud așa niște murmure, cu siguranță o mai au și alții acum în minte. De ce și cum te-ai apucat după 15 ani dintr-o companie care creștea, de la un parcurs în care tu ai crescut frumos și te dezvoltai bine, să te apuci să faci ceva absolut de la zero și într-un domeniu total diferit? Ce te-a motivat, de ce atunci și cum ai luat decizie? Acum, știu, după ani și ani, de câte ori mă gândesc în spate, parcă reinterpretez într-un fel diferit. Acum eu știu ce-o fi fost la momentul respectiv, exact în mintea mea. Ideea este că, într-adevăr, în 15 ani, cred că am avut vreo 8-9 poziții pe care le-am schimbat. N-am avut timp să mă plictisesc și clar, deci nu m-am plictisit nicio zi din corporație cât am lucrat, dar cumva simțeam la un moment dat, am început să simt că, știi, valoarea adăugată pe care o primești în fiecare zi este din ce în ce mai mică. Și mi era clar că este ideal, este și dacă e să sfătuiesc pe cineva astăzi, aș sfătui să schimbe locul de muncă, nu o dată la un an sau o dată la 2 ani, dar din când în când este sănătos să faci schimbări, pentru că vezi alte medii, cunoști, adică eu ajunsesem după 15 ani și cei mai buni prieteni și așa, tot din Conex Vodafone erau, știi, cumva mi se părea la un moment dat că trăiesc, mi se părea, trăiam la un moment dat într-o bulă foarte, pe care am început să o resimt ca fiind limitată.
Îmi amintesc că eram deja de vreo 7 ani în Conex, în Vodafone și am fost într-o vizită de schimb de experiență la Praga, Oscar se numea atunci, compania soră așa, și acolo era un director de marketing. Normal, la început am făcut cunoștință și fiecare s-a prezentat și când a auzit că și eu și colega mea eram de 7 ani, zice, Doamne, dar eu nu stau niciun loc mai mult de 2, 3 ani maxim, dacă e vreun proiect așa super interesant, dar mi se pare, știi, și cu toate astea am ajuns la 15 ani, dar cumva așa încet, încet am început să înțeleg ce vroia să spună, faptul că îți lipsește totuși diversitatea. Ultima poziție pe care am avut-o, înainte să plec din Vodafone, a presupus și managementul canalului de vânzări indirecte, unde am interacționat cu foarte mulți parteneri Vodafone care erau firme, antreprenori români și m-am apropiat mai mult de acest aspect pe care altfel era foarte departe de unde eram eu pe pozițiile Mhm. mele și ce făceam sau ce făcusem până atunci. Și cumva mi s-a părut că a devenit mai tangibilă partea asta de a face ceva al meu. A face ceva al meu a fost în capul meu de foarte mult timp. Nu știam ce, nu știam cum, Asta nu vreau să aveai te nici. întreb, dacă acest al tău era complice.ro sau altceva. Nu știm, nu se știe. Deci nu a avut niciodată o formă definită, nu am știut ce, pur și simplu mi-ar fi plăcut să fac ceva al meu și în corporație am beneficiat de foarte multă independență și putere de decizie și adică n-am simțit niciodată o limitare, evident că erau limitări de buget, existau Proceduri, un cadru. norme, regulamente interioare. Exact, dar am beneficiat de foarte multă libertate și am putut să-mi pun amprenta asupra, dar totuși nu era al meu. Era chestia asta. Și la vârsta de 35 de ani, acum nu știu dacă a fost și ceva, știi, un milestone din ăla important, partea asta că primeam din ce în ce mai puțină valoare adăugată și nevoia de a ieși un pic din bula respectivă a devenit din ce în ce mai stringentă și am avut niște propuneri să plec din țară, evident, în același domeniu, pe aceleași poziții, că na, cine te ia pentru poziția de expert pe care o ai. Deși toată lumea din jurul meu era ferm convinsă că sigur ăla va fi pasul, adică părea foarte logic, ținând cont de parcursul meu de până atunci, m-am gândit, ok, plec din țară, trebuie să stai minim 2 ani ca să înțelegi și tu ceva, să aibă o valoare și pentru oamenii respectivi. Și mă întorc după 2 ani, la 37 de ani, nu aveam copil. Statistic vorbind, lucrurile nu mai sunt atât de ușoare pentru femei de la o anumită vârstă în sus să nască. Nu simțeam nevoia stringentă de a avea un copil, dar totuși în viața mea trebuia să existe și un copil, adică L-aveai. mi era clar și îmi doream la un moment dat. Mhm. Și atunci am spus, ok, până la urmă tot vreau ceva al meu, dacă nu acum, atunci când? Și am luat decizia, bun, ăsta este momentul. Decizia asta am luat-o de Crăciun, când aveam niște zile libere cât de cât în care puteam Ai să gândesc, putut să pentru că altfel reflectezi și n-aș să iei Da, decizii. știi, am ieșit Deci din... ți-ai făcut cadou Mi-am făcut cadou. complice.ro de Crăciun. Exact. Da, dar nici în momentul acela nu știam că voi face complice.ro. Și după ce am luat decizia că voi face această schimbare, am stat câteva luni și m-am Ok, deci gândit prima dată ce... a fost decizia că vrei ceva al Da, tău. Încă n-avea da, formă, nici de Crăciun când ai luat decizia, n-a nu, căpătase forma și apoi ai nu, lucrat, adică ai stat să te gândești ce ce ți-ar vreau. aduce acea plus valoare de care vorbeam Da, și și da, te-ar da, face happy să fie al tău și să-l gestionezi de acolo încolo. Și cum a venit da. Complice? Cum ți s-a arătat? De unde a Um, venit lumina, inspirația?
A fost, știi, când, sau mă rog, nu știu dacă știi, dar probabil mulți antreprenori, când vor să facă lucruri, vor să facă altceva și vor să schimbe și să intre în antreprenoriat, unii o fac pentru că au un flair foarte bun de business, identifică oportunități, alții o fac pentru că își doresc să facă ceea ce le place. Și stând să mă gândesc un pic ceea ce îmi place, au reieșit la suprafață două direcții clare și sigure. Una era partea de decorații interioare și așa, am tatonat un pic terenul de a face un business similar cu Vivre la momentul respectiv. Chiar am fost la un târg de decorații la Frankfurt, la unul din cele mai mari târguri de decorații interioare, mi-am stabilit contact, adică a fost documentat pasul. Și cealaltă direcție era partea asta de a-i surprinde pe cei din jurul meu, de a face cadouri altfel. Și a fost o idee, asta a fost o idee foarte veche, cumva încă din facultate. Țin minte că făceam tot felul de surprize celor din jur, experiențe din astea create cu ce mă pricepeam la nivelul de atunci și al societății de atunci și al ceea ce îmi permiteam eu la momentul respectiv. Dar totdeauna încercam să-i surprind pe ceilalți și mie îmi plăcea, adică pentru mine era o provocare când trebuia să facem un cadou cuiva pe care o luam așa cu super entuziasm. Și Îi ajutai și pe alții, Ioana? Sau doar îi când ajutam făceai și tu pe alții, cadouri? sigur. Sigur, și m-am gândit, țin minte că mi-a rămas gândul ăsta în minte în facultate, ce ar fi să pot eu să îi ajut, adică să pot să fac un business din asta, să am un business și cu asta să mă ocup, să îi ajut pe cei din jurul meu să facă astfel de momente speciale, să creeze momente și amintiri, practic, pentru că este despre amintiri. Atunci, mă rog, mi-am reprimat repede ideea din cap. Eram deja angajată la Conex, dar adică n-am avut exemple de antreprenoriat lângă mine, în jurul meu și internetul nu era ceea ce este astăzi, adică eram într-un alt stadiu. Și cumva, cred că firesc mi-a reapărut în minte în partea asta, experiențele, adică dacă mă întreb care e pasiunea mea, o să spun că experiențele. Mai primesc de multe ori această întrebare, ori de câte ori mă duc în concediu undeva sau eu totdeauna caut ce experiențe putem să trăim noi acolo. Și am zis, ok, nici nu există la noi așa ceva. Am aflat ulterior că există așa, am descoperit eu America așa, dar nu erau vizibile pentru mine cel puțin și inclusiv din punct de vedere business, am luat decizia că nu se compară nevoile de cash flow de care ai nevoie într-un business gen Vivre cu nevoile de cash flow pe care le ai într-un astfel de business de servicii și atunci am luat decizia de a face acest business de experiențe care să poată să fie oferite cadou de cei dragi. Și asta a fost gândita inițială pe care am avut-o de a oferi cadouri bazate pe experiențe celor dragi, deci la nivel de persoane fizice. În timp s-au schimbat multe. Avem o secțiune specială de corporate și partea corporate a devenit mai substanțială din punct de vedere al cifrei de afaceri versus persoane fizice. Avem partea asta mai ales după pandemie, de a lua experiențe pentru a te bucura tu pentru tine de ele, pentru că am realizat că ne-am trezit înconjurați de o grămadă de obiecte și ne-am dat seama că nu acolo stă fericirea noastră, ci în experiențele pe care le trăim cu cei dragi. Și atunci, din ce în ce mai mulți oameni au început să se bucure și ei de experiențe. În continuare, majoritatea le oferă cadou, că pentru noi ne ocupăm mai târziu, mai pe la pensie, așa, nu știu. Eu asta vreau să spun că dincolo, adică în spatele acestei inițiative ale voastre, voi indirect îi puteți ajuta pe oameni pe self-care. Pentru că Da. nu prea facem asta, din păcate, și nu numai la noi în România, ci în general, exact cum bine ai zis și tu, de obicei pe noi le lăsăm
la coadă, știi? Da. Deși ar trebui să fie invers și să ne punem noi masca de oxigen, să fim noi bine, fiind noi bine cu noi și sănătoși și happy, putem să fim mai utili celor din jur și să fim și o prezență mai plăcută. Așa că ați face cadou ție însuți și cu atât mai mult cu cât, nu știu, poate ești într-o perioadă în care ești mai puțin înconjurat de multă lume. Nu văd neapărat o Da. problemă să te bucuri de asta și să-ți oferi ceva sau să-ți oferi în semn de recunoștință sau apreciere că ți-a ieșit ceva. Că Exact, ți-ai da, propus da. să faci o dietă, să faci 7 săptămâni de sport și ți-a ieșit asta. Și îți dai cadou experiență, Un atelier de până la urmă cozonaci. asta îți rămâne. Da. Dar ascultându-te acum și spunând că pasiunea ta e experiența și ascultându-te și cunoscând și business-ul tău, eu personal cumpărând câteva cadouri de acolo și experiențe, mi-am adus aminte de cartea lui Elizabeth Dunn, Happy Money. Nu știu dacă ai Ok. citit-o. Nu. Ideea centrală și cu multe studii pe care le aducem ca argumente este că oamenii, adică banii cei mai bine cheltuiți din punct de vedere al fericirii, sunt banii dați pe experiențe. Și aduce Absolut. foarte Da. multe Da. exemple practice, studii în spate care arată asta și după Da. casă și mașină, știi că, na, exact cum ziceai și tu, foarte multă lume cumpără obiecte sau, mă rog, poate nu mai e cazul acum, s-a mai schimbat perspectiva și datorită oamenilor ca voi care vin cu idei și business-uri de genul ăsta și din alte perspective, dar de multe ori oamenii dau cadouri, obiecte, telefoane, gadgeturi, Parfumuri, mașini, cămăși, case, brățări. brățări, da, bijuterii și în afară de casă, care, nu știu, fericirea cumva ținea la vreo 6 luni pe un focus group și pe niște chestionare puse pe câteva mii de oameni, mai era mașina la fel vreo 2 luni, sau un bonus sau o promovare dacă era în cazul, o creștere salariară în cazul angajaților. Astea ajută în sensul că atunci pe moment te fac fericit, da? Îți crezi bucuria, îți crezi motivația, doar că țin foarte puțin în timp. Da. Pe când experiența are prostul ăsta obicei, mai ales vorbim de experiențe plăcute, are prostul obicei de a-ți rămâne, exact cum bine ai zis și tu și ce e și la baza business-ului tău, că îți rămân în minte, îți rămân în suflet, îți memorabile, iar tu când ți-aduci aminte de ceva ce ți-a plăcut, gustul copilăriei, covrigul, de fapt ți-aduce aminte tot tabloul de atunci și cumva te întorci în locul Da. ăla cu Și oameni, cu miros, retrăiești cu gust. acele momente. Da, și Da. pare că ăștia sunt cei mai fericiți bani pe care îi poate cheltui un om, așa că Da. voi faceți fericiți și mai scientific based așa oamenii, știi? Da, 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 Mm. e documentat științific, adică există o bază științifică în spate care îți spune exact cum spuneai tu, cu orice obiect, cam în maxim 3 luni ne obișnuim și ne intră în reflex Mhm. și după aceea începem să observăm că a apărut altul mai nou, mai colorat, mai Wow, sofisticat, mai mai ales etc, acum la etc. Mai ales acum, telefoane exact. sau gadgeturi de Da, astea, da, da, deja astăzi e într-o lună, ultimul model, două, mâine nu a mai dus, este. da. Da, da, și atunci asta chiar creează un fel de presiune să ai altul să-ți iei, știi, și e un ciclu așa, pe când experiența, cu cât trece mai mult timp, cu atât devine mai valoroasă, pentru că ne amintim cu drag de lucrurile pe care le-am trăit, mai ales dacă sunt împărtășite cu cei dragi, și ne definesc ca persoană, adaugă câte ceva la persoana care devenim în timp. Ce mă bucur că ai zis că așa intrăm și un pic mai adânc în tema noastră, că până la urmă experiențele în sine, oricât de mici, aduc și învățare. Exact cum ai Da. zis. Construiesc ceva, ne schimbă ceva, că aduc o informație nouă, că ne aduc niște lucruri care ne construiesc ceva la caracter, personalitate și așa mai Mhm, departe. mhm. Și până să te întreb de experiențele de învățare de la voi, te-aș întreba cum s-a schimbat sau nu, ce este pentru tine învățarea? De ce consideri importantă învățarea și ce e învățarea pentru tine? Um, Eu asociez cumva învățarea și acțiunea, activitatea, nu știu, a fi în acțiune, le asociez cu a trăi. Adică mi se pare că în momentul în care nu mai ești activ și nu mai înveți nimic, începi să mori. Deci asta mi este foarte, cumva, am un, știi, Mhm. rădăcinată în minte. Um, Ce mi se pare mie diferit
față de cum am fost obișnuită. Deci, pe vremea mea, ca să zic așa, învățarea era foarte formală. Acum, dacă mă întreb foarte repede dacă eu învăț continuu și așa, să zic că am fost și surprinsă, știi, când m-ai invitat, că nu mă consider un om care, cum să zic, învăț din experiență, apropo de Asta e clar. experiențe. Da, dar învățarea formală nu mai există nu mai este foarte, ok, când am intrat în antreprenoriat am resimțit nevoia și cred că a fost prima dată când am realizat câte oportunități de învățare am avut în corporație și eu totdeauna am spus că și Connect și Vodafone au fost adevărata școală pentru mine, dacă e să compar bine, m-am și angajat de când am dat la facultate, ca să zic așa, deci cumva, dar a lipsit partea asta. Mi-am dat seama că nu mai am partea formală de educație Durată. și am mers ca business la anumite acceleratoare și tot din nevoia de a fi cumva încă a rămâne și în zona de educație formală. În ultimul timp m-am desprins un pic. Acum, de exemplu, n-aș putea spune că mai am o formă formală de a învăța, dar clar învăț și e on the job training, ca să zic așa, dacă mă refer la business, iar în rest cred că foarte mult învățăm de la copii și aici cel puțin despre cum să spun, despre personalitate, despre cum putem să facem față anumitor situații. Până când nu ai un copil, nu cred că știi ce sunt provocările și Da. nu te provoacă nimic la fel de... Da, dar dincolo de de descoperirea ta, că și noi trecem prin tot felul de lucruri noi în fiecare zi cu cel mic, dar te pune în situații noi și te înveți efectiv lucruri absolut. noi. Lucruri noi, Da, noi cu totul, chiar da, dacă nu da, erau planificate. da. Dar ai atins un punct pe care îl aveam și eu în minte să te întreb, pentru că mie provocarea cea mai mare din perspectiva asta a învățării, atunci când te duci în zona antreprenoriatului versus o companie mare și în care dezvoltarea și învățarea sunt dintre valorile lor, cum a fost Da, Connexul și este Vodafone-ul, provocarea mare aici mi se pare că în companiile mari mai rămâne o bucată de învățare formală, structurată, cum da, ziceai și da, tu. Ai programe, ai cataloage de cursuri, workshop-uri, da. training-uri, programe de mentoring, de coaching. Trebuie doar, mai ai și ghidare, planuri de carieră Da. și poți să-ți structurezi mai bine învățarea, pașii, timing-ul, planificare și să fie mai apropiată de, cum ziceai și tu, de cea formală, de cea cum am fost învățați oricum și în sistemul de educație. După aia, în zona antreprenorială, mi se pare că lipsește foarte mult asta și rămâi foarte mult în zona non-formală și îți mai vine ceva în plus și anume trebuie tu să-ți cauți și resursele de învățare, cum ziceai, ai căutat Da. acceleratoare, ai căutat lucruri de care tu știai că ai nevoie, cel puțin atunci, și să vezi de unde le iei, deci asta necesită timp, trebuie să vezi unde le găsești, cum le accesezi și așa mai departe. Cum ai făcut față provocării astea? Um, Cumva am simțit o nevoie, pentru că am plecat din corporație cu o experiență de corporație și unde mi-era clar ce presupune fiecare job pe care l-am avut, era destul de în parametri, nu știu cum să zic, destul de cunoscut. Ieșind însă din mediul respectiv, mi-am dat seama că era o grămadă de lucruri despre care habar nu aveam, inclusiv faptul că mi-am creat un business online, dar nu știam nimic despre online. Experiența mea fusese în zona de B2B, de vânzări directe, adică nu avea nicio treabă cu vânzarea online și am luat-o pas cu pas, dar mi-am dat seama că îmi trebuie neapărat niște informații care să țină de antreprenoriat și mai mult decât atât, care să țină de asta am și ales, pentru că m-am gândit la un moment dat să mă duc într-un MBA sau să mă duc într-un accelerator și cumva am simțit foarte mult nevoia de a avea informații și sfaturi adaptate pe businessul meu. Și de asta am ales să merg către acceleratoare, ceea ce a presupus timp, efort și așa mai departe, dar m-a dus cumva într-o zonă mai documentată, știi, dincolo de ceea ce
faci pe cont propriu, zi de zi, testezi, vezi dacă merge, nu merge, înveți ceva, treci mai departe, dar ai cumva acolo niște informații mai structurate și cunoști oameni similari, cu firme similare, poți să ai schimb de experiență, pentru că, exact ce spuneai tu, în antreprenoriat, poți să ajungi să te simți foarte singur. Mai ales dacă ești singurul fondator și nu ai un partener sau așa, știi, ai puterea aia e decizia la tine, poți să faci ce te taie capul. Pe de altă parte, ce să vezi că și responsabilitatea toată e tot a ta Toate tot, și da. nu mai te uiți, eu pe cine cert acum? Și n-ai Când nu decât să te uiți în taie oglindă. bine capul, ce să faci? Exact, știi, deci, și atunci simți nevoia să mai vorbești cu oameni, să arunci idei, să schimbi idei, să le spui cu ce te confrunți, să vezi. Poate n-au nicio, îți dau sfaturi și n-au nicio valoare, nu se aplică la tine, dar poate că îți spun ceva care rezonezi și poate la un moment dat prin contur, adică sunt foarte multe. Deci am simțit nevoia de a interacționa cu mediul antreprenorial și cu a avea o învățare un pic mai structurată, mai formală, încă formală, ca să pot să poate și să am mai mult curaj în învățarea informală și să testez, să pot să am. Oricum, ce e interesant că eu cred că înveți foarte mult din greșeli. Adică sunt ferm convinsă de asta. Deci, apropo că tot povestea, adică menționai la un moment dat și de evenimentul de Fuck Up Nights, pe care noi îl susținem și suntem parteneri de la început. Deci sunt ferm convinsă că din greșeli învățăm foarte mult. Dar mă chinui cât pot să nu le fac. Deci, Da, la noi am văzut mai multă deschidere spre greșeli. Voi sponsorizați, sunteți parteneri la evenimentul Fuck Up Nights. Am văzut că au mai apărut mișcări și deschidere mai mare spre zona de greșeală, de failure. Pentru că până la urmă astea sunt oportunități de învățare, dar totuși, cel puțin generațiile noastre, sunt un pic încă încordate în fața greșelii. Că dacă aș putea să o evit și să exact. greșesc cât mai Deci, puțin, eu aș fi happy, chiar dacă sunt conștient, mental, teoretic, rațional, că da, da, greșeala mi-aduce multe și de cele mai multe ori greșelile și în special alea mai mari care te și dor, că de obicei atunci asumarea înseamnă că te-a durut ceva și o ții minte, apropo de da, experiențe și da. memorie și amintiri, o să o ții minte mai bine și clar vei lua măsuri să îndrepți lucrul ăsta, dar cu toate astea mai avem, cum ai zis și tu, reținere în a greși, că până la urmă iarăși e adevărat să ne apucăm să greșim doar de dragul de a greși, nu știu cât de eficient este, Nu. dar dacă se întâmplă ar fi bine să fim deschiși să învățăm din ele. Până la urmă am dat de curând de niște invenții care au fost. Am văzut și am aflat cu ocazia asta că au fost făcute din greșeală. Din greșeală. Și mai multe alte invenții au fost făcute din greșeli, adică greșeala a devenit chiar succes. Da. După aia chiar scalabil la scară mare. Acum astea sunt Este mai rare, dar e clar că, așa cum zicea și chiar într-unul din episoadele noastre ne dădea cineva, un invitat ne dădea exemplu de Edison și zicea că și-a învățat ce nu știi sau ce nu merge la tine, cum ziceai și tu, că poate te duci undeva, afli ceva, înveți ceva, testezi, dar vezi că nu merge la tine, dar și-a aflat ce nu merge la tine sau ce nu știi sau ce nu ți se potrivește și asta e tot o formă de e o învățare, formă, pentru că da. te va ajuta pe viitor să nu mai repeți lucrul ăsta cel puțin, să nu mai pierzi timp, să câștigi măcar timp, dacă nu mai mult de atât. Așa că da, știu că tu personal și voi sunteți și vă uitați la greșeli ca la oportunități de învățare. Și dacă suntem aici, ai un exemplu, două de cele mai mari greșeli pe care le-ai făcut, poate la început sau recente și din care ai învățat mult sau ceva care ți-a rămas și acum pe zona de antreprenoriat. N-aș putea să zic că evitând atât de mult, știi, Ai acum am reușit, ți-ai ieșit să minimizat eviți. pagubele, știi? Da. Dar, au fost multe
greșeli, de la cum am gândit site-ul, de la început, cum l-am făcut, că trebuie să-l refac la, nu știu, 2-3 ani, la faptul că mi-a luat atâta să schimb ceva ce era evident că nu funcționează și nu poți să crești un business online care nu are un site funcțional, adică, Da. dar, da, deci au fost așa multe, inclusiv și pe zona de promovare. Noi am avut, în momentul în care intri într-o zonă de nișă, într-o zonă nouă, da, ai avantajul că sunt puțini jucători pe piață, că vii cu ceva nou, foarte adaptat zilelor noastre. Pe de altă parte, ai marele dezavantaj că nu știe nimeni. Eu încă și astăzi vorbesc cu oameni, le povestesc despre ce facem și zic, ce interesant, nici nu știam că există așa ceva. Da. Și atunci partea asta de promovare a reprezentat totdeauna o prioritate pentru noi în limitele bugetelor pe care le avem disponibile, bineînțeles. Și aici a fost foarte mult de trial and error, pentru că nu știai nimeni, încercai și vedeai ce merge, ce nu merge, în ce publicație merge, în care nu merge, cu ce influencer merge, cu ce influencer nu merge. Ne ducem să avem postere în lifturile din corporat, din clădirile corporatii sau să ne ducem să facem un material cu un influencer, că bugetul cam ăla era. Da, Trebuia câteodată e cu să... ori, nu e cu și. Exact, da. Știi cum ideal este să le avem pe astea. Ok, ne Da. permitem una pe care o facem. Deci, aici au fost foarte multe lucruri care, dar iarăși, nu pot să, așa a fost pentru noi și sunt, adică au mers sau n-au mers. Poate pentru alții s-ar putea să fie fix pe dos. Poate și pentru noi după câțiva ani să se schimbe lucrurile și de asta nu spunem, adică am tras niște concluzii, dar nu spunem niciodată, nu suntem foarte radicali, spunem ok, asta n-a funcționat nicio culoare, nu mai încercăm never ever, ne mai gândim un pic cam cum s-a schimbat societatea, ce s-a schimbat, cum s-a schimbat economia și așa mai departe. Da, deci nu știu, așa au fost multe lucruri care n-au ieșit din prima și au trebuit refăcute și din care am învățat și am tras niște concluzii, însă greșeli majore, nu pot spune că am făcut ceea ce știi cum e, cu bune și cu rele, s-ar putea ca de asta să nici nu fie avansat mult mai rapid în business, poate dacă aș fi făcut Acum, da, iată o niște altă greșeli perspectivă, majore. da. Cineva Da, poate, știi, da. și am avut și un confort financiar la început, pentru că atâta timp cât îmi doream să fac ceva al meu, la un moment dat am început să și economisesc bani pentru asta, chiar dacă nu știam despre ce este vorba. Și în momentul în care am plecat din corporație, am avut un buget de început Deci ai care pregătit un mi-a... pic exit-ul, chiar dacă nu ți-a fost ție foarte clar tot. Da. Și asta a contat, adică nu știu sincer dacă aș fi făcut, aș fi luat decizia asta dacă n-aș fi avut niciun ban, de exemplu. Nu era același lucru, știi? Și atunci, poate și partea asta de confort, ok, nu extraordinar, dar cât de cât un minim confort financiar, a stat știi, a pus lucrurile într-o Ținerea deciziei. anumită... Da. Și în continuare sunt destul de precaută în măsurile și în lucrurile pe care le facem din punct de vedere financiar, să nu ne expunem foarte mult și să nu avem... Da, Deci nu nu, ți-a crescut toleranța la risc după atâția ani de antreprenoriat? Sau nu atât de mult? a crescut, dar în niște limite, cu niște A limite. crescut, dar pas cu Da. pas. Um, Mă rog, la mine este și foarte, și inclusiv în viața mea personală, așa, sunt o persoană foarte calculată, dar am sărit de 2 ori cu parașut, am făcut bungee jumping, adică, știi, sunt foarte așa până la un punct când iau niște decizii extreme și cumva și în business sunt destul de calculate așa, dar sunt și momente în care zic, ok, hai să vedem ce, na, asta e, riscăm și vedem ce se întâmplă. Deci aplici și Da, făcând și văzând că până la da. urmă de asta e și fană trial and error. Chiar dacă, bineînțeles, acum trial nu înseamnă că trial tot business-ul tău, că acum, na, deja asta e nebunie.
Dar trial Da. and error în sensul că să testezi măcar pe, nu știu, chestii mai mici sau pe o Cât perioadă poți mai mică, să adică cu limitezi, riscuri, să încerci să controlezi și riscurile și ca riscurile. ele să fie cât mai mici. Lucrul ăsta l-am întâlnit chiar când am citit cartea lui Hastings, Netflix, No Rules Rules, și am Mhm. văzut că ei au ca politică în companie și fiecare manager și echipe au autonomia asta, ca în niște cadre în care riscurile, bineînțeles, să fie controlate și mai mici, să socializeze când au o idee nouă de un proiect nou, să o socializeze în echipe și în alte echipe și interdepartamental și apoi să o și testeze. Că au zis, stăm Mhm. să pierdem timp, să analizăm, că na, câteodată doar făcând și văzând poți să-ți dai seama de Poți să... unele lucruri, cum ai zis și tu mai devreme. Ce metode preferi acum? Ai făcut trecerea, când ai făcut trecerea ai avut nevoie, bineînțeles, să faci ceva și formal și mai structurat și ai povestit despre cum ai accesat acceleratoare, despre cum ți-ai făcut pregătirea, după care bănuiesc că a venit o zonă mai de așezare și atenția ta a fost pe cum să crești. Business-ul, ideile, Da. experiențele, că știu că ești în căutare de experiențe și cadouri noi. Am văzut că a spus și zonă de abonamente de o perioadă încoace, ceea ce mi se pare foarte fain. Că așa e, câteodată uiți câte am pe o zi, câte cadouri trebuie să dau pe un an, pe o lună și așa știi că, ok, ți le-ai pus sau nu Da. ți le-ai pus în buget? Câteodată dacă nu-ți bugetezi bine cadourile, s-ar putea să Da. fie Nu cheltuieli e... neprevăzute mari în Da. unele luni. Și mi se pare faină ideea cu abonamentul de cadouri. Uh, și cum înveți acum? Ce metode Um, folosești? De unde înveți? Foarte mult, dacă e pe zona asta, deci în afară de ce fac în fiecare zi în business și Practică, testăm, experiență? vedem, practică, ascult de cât de multe ori am ocazia, foarte multe podcasturi, mi este mai greu să citesc, pentru că, mă rog, așa mi se așează programul într-o zi și acum am o prioritate să încerc să dorm minim 8 ore pe noapte. Este o Bun. mare provocare și pentru că dorm, Este. de obicei dorm foarte puțin, și tot încerc să scurtez și să fac mai multe lucruri în același timp, iar podcasturile mă ajută foarte mult să pot să ascult în timp ce mai fac diverse. Um, Am câteva evenimente la care particip, evenimente de networking, unde pot să mă întâlnesc cu alți antreprenori și să am acolo un schimb de idei, experiențe și păreri. Mergem sunt evenimente pe care le susținem noi, cum ar fi Fuck Up Night, de exemplu, și care, iarăși mi se pare, apropo de partea asta de învățare, un exemplu foarte, știi, de a învăța și din experiența altora, nu doar din a ta. Mie îmi place Dacă se asta, n-am poate, da. reușit să ajung. Găsisem un citat, nu mai știu cine l-a zis, dar l-am găsit, cred că prin liceu sau facultate. Și suna cam așa că omul inteligent învață din greșelile proprii, dar înțeleptul învață și din greșelile celorlalți. Da, Și da, și eu când am învățat din greșelile altora a fost mai bine, doar că nu mi-a ieșit mereu. Câteodată exact. fost Da. încăpățânat să o fac eu. De Dar da, multe e ori, fain evenimentul și da, e cel puțin ca share experience, chiar dacă te vei încăpățâna să faci și tu greșeala aia, tot e un câștig pentru că ți amintești. îți amintești, da, după aia zici, Se uite, și face o l-am auzit conexiune că acolo. Da, ia uite mă, și doar și mi-a zis n-am Ioana, nu a înțeles pus de și atunci, seara a aia, doar a trebuit să... povestit că așa a pățit și ea, mă. Ei, asta e, acum se reconfirmă. Da, O dai cu mai multă putere mai departe. După aia zici, băi, vezi că da. a mai pățit-o și Ioana, am pățit-o și eu, deci n-are rost să Da, încerci. acum, măcar dacă sunt doi, poate că pentru Da, tine e da. mai powerful. Da, deci cumva folosesc astfel de ocazii și învăț, învăț mult din zona de parenting. Cred că parentingul este o zonă în care am încercat să învăț de când am aflat că sunt însărcinată, pentru că mi s-a părut, știi, așa cum și antreprenoriat, am plecat în antreprenoriat, deși avusesem foarte puțin contact cu alți antreprenori și cu mediul Ai avut doar antreprenorial. sneak peek-ul ăla de care ziceai tu că ai lucrat Exact, spre în final ultima până să iei decizie, ai poziție, lucrat da, cu da, și antreprenori. practic aia fusese
toată interacțiunea Experiența ta. mea cu mediul. Când am aflat că am rămas însărcinată, mi-am dat seama ce frumos, eu nu știu pe nimeni cu copii în jurul meu. Adică că nu știam, dar erau oameni cu copii mai măricei care nu N-aveai o povestesc sau eu știu, interacțiune frecventă și nu știam, adică ei poate mi-au fi povestit la un moment dat săraci de lucrurile cu care se confruntă, cu ce se lovesc, dar că pe mine la mine nu rezona nimic, adică nu era din zona mea de și ca să nu interes. mai vorbesc că nu pusesem mâna pe un copil mic, adică așa am simțit o nevoie stringentă de a mă documenta, de a citi cărți, a urma cursuri, aș fi făcut orice. În realitate, oricum, tot nepregătită m-am simțit. Când m-am trezit cu copilașul în brațe, mi s-a părut la fel. Totuși, așa, practic, mai mi-aminteam niște lucruri, dar na. Numai că prima parte a fost partea asta foarte tehnică, de a ști efectiv ce să faci cu un ghemotog mic în mâinile tale. Acum urmează partea aia mai profundă, când Ghemotocul a devenit un omuleț pe propriile picioare, cu personalitatea lui și când trebuie să știi când și cum să reacționezi, cum să te comporți, ce să spui, ce să nu spui sau cum să formulezi. Și asta mi se pare foarte provocator. Și aici încerc să învăț și să citesc în continuare cât se poate de mult. Pentru că știi, cumva instinctiv, în situații de criză, se spune că oricum faci ceea ce îți vine instinctiv, adică Da. na, Top of tot mind, e primul impuls primul cu ce instinct, ai impuls. văzut, știi? Totuși, însă, repetând niște lucruri și așa, instinctele astea pot fi Pot și ele educate, schimbate, șlefuite un pic. lefuite cel Da, puțin, exact. exact. Și atunci asta este o preocupare foarte importantă pentru mine în zona asta de învățare, deci aici chiar învăț așa multe. Oana, ai vreun citat preferat despre învățare sau ceva, o Nu știu, din amintire, afară ceva de de cât învățat, vreo trăiești metaforă înveți. preferată? Nu cred, nu, dar ți-am zis, chiar cred că omul cât trăiește învață și cred că atunci când nu mai înveți și nu mai ești activ, încep să mori. Adică asta mi-e foarte clar și cum să zic, cred că am și o teamă așa de a nu mai învăța sau a nu mai fi activă, că mi s-ar părea că încep să mor cumva și nu... Deci cam asta. Așa încerc să-i explic și băiețelul meu cumva pe limba lui sau, știi, importanța asta a învățării pentru tine, cumva că bine, la școală și că sunt cu steluțe, mă rog, calificative, nu știu, tot felul de și inevitabil intră în dorința asta de a lua mai mult și știi tot ok, na, ne bucurăm că dacă nu poți să dar nu facem niciun mare caz că s-a întâmplat, nu facem nicio mare tragedie dacă sunt mai puține steluțe, nu facem, cumva încercăm să ne vedem obiectivul final, dacă ai învățat, ai aflat, mami, ceva nou, te-a ajutat cu ceva, ok, aia este important. Restul e doar o măsură pe moment. Mâine o să fie Da. alt examen, alt concurs, alt rezultat. Și aici, adică partea asta de cumva de educare pe subiectul învățării, mi se pare foarte important. Cum reușești să-i transmiți copilului că este important să învețe și mai ales într-o vreme în care se schimbă foarte accelerat, adică învățarea asta formală va fi din ce în ce mai provocatoare, pentru că intri în facultate astăzi ca să înveți ceva într-o societate care arată într-un fel și peste 4 ani, sau eu știu, 3-4 ani, când termin facultatea, ai învățat niște lucruri, dar te afli într-o altă societate care da, probabil a progresat într-un mod din ce în ce mai accelerat și cred că cel mai important este, nu știu, să înveți cum să înveți și cum să te adaptezi. Știi, să înveți din mers, cumva. Da, cum să înveți și ce să faci cu ce înveți.
după Exact, aia, da, pentru că da, da. iarăși niciodată doar acumularea de informații n-a însemnat Da, învățare, dar cu atât da, mai mult acum în vremurile în care conținutul și informația e la un click distanță. exact. Asta te ascultam și ziceai pe vremea mea, iată că pe vremea ta e serios, e cu 10 ani, 15 ani, 20 de ani, Da, adică deci, e pe linia istorică, e aici, nici nu se văd punctulețele că aproape se suprapun și cu toate da, astea, uite ce diferență enormă e de la 5 la 10 la 15 ani și pare da, că gap-ul ăsta de dezvoltare se subțiază și mai mult și așa cum ziceai și tu, intri la un master pe un domeniu și te trezești că domeniul aproape nu mai e sau poate chiar nu da, mai e când termini. da. Ne apropiem de final și ți-aș mai adresa o singură întrebare despre învățare, că tot ai adus discuția despre schimbări, despre dinamica acestor schimbări, tehnologie, inteligența artificială care vine și ne ajută. Care crezi, despre cum ne educăm copiii și cum îi învățăm să Mhm. învățăm, care crezi că ar fi pentru perioada următoare skill-urile care ne-ar ajuta pe noi și pe cei tineri în special mai mult, după părerea ta? Adaptabilitatea, sincer, deci posibilitatea asta de a te reseta la orice context, orice situație. Și cred că inteligența emoțională, chiar povesteam de dimineață cu prietena mea că ea început să-și facă un plan așa și își dorea foarte mult să-l ducă pe băiețelul ei la cursuri suplimentare, la matematică, la tot și văzuse un, un podcast, ascultase un podcast și și-a dat seama că ok, dar partea asta de inteligență artificială probabil prima dată va putea prelua exact științele astea exacte, Da. știi? Și ceea ce valoarea adăugată pe care probabil putem să o avem și care nu poate să fie, cel puțin momentan, eu știu, din ce, mă rog, prevăd eu acum, preluată cumva de o inteligență artificială, cred că stă în zona asta de inteligență emoțională. Și asta mi se pare foarte important de cumva de construit din școli cât de devreme se poate. Și de acasă, evident, că nu e doar despre școală, dar apropo de învățarea formală. Știi? Eu cred că Deci sunt asta chiar aș... legate. Ascultându-te acum îmi dau seama, cred că sunt chiar legate pentru că inteligența emoțională sănătoasă și construită încă de mic, cu siguranță te ajută să ai reziliență, să ai Adaptabil. adaptabilitate, Da, să ai da, da. flexibilitate la un mediu în continuă schimbare și cu schimbări nu chiar irelevante, adică cu schimbări chiar mari, rapide. Oana, ce planuri ai pentru viitor cu complice sau ce planuri ai tu? În Normal afară că de ne dorim să... complice.ro, unde vă mai găsim? Unde te mai Uh, găsim? nu, în momentul ăsta mă focusez pe complice.ro. Ce fac însă suplimentar este să încerc să identific și să mă uit un pic la alte idei de startup-uri. Apropo de învățare, ăsta a fost un alt mod de a învăța. Am intrat într-un grup de investitori în With Angels. Și există mai multe startup-uri care sunt propuse și analizate și în care poți să investești. Și mi se pare extraordinar, mai ales că startup-urile nu sunt numai din România, să vezi o diversitate a ideilor, a problemelor la care vin startup-urile cu soluții și mă ajută foarte mult, iarăși, diversificarea asta, pentru că, știi ce, vorbeam de Vodafone la un moment dat, că mă simțeam ca așa și când ești antreprenor la un moment dat poți să te simți doar în bula ta acolo, că e despre business-ul tău, ai ajuns să-l cunoști foarte bine, să știi deja să ai răspunsuri poate la multe probleme, dar lumea este atât de mare încât este foarte util să ai o astfel de viziune și mă ajută foarte mult să văd ce se întâmplă în lume, ce probleme sunt, cum se rezolvă și să trec un pic dincolo de complice.ro, care evident rămâne proiectul meu de suflet și
este așa, dar îmi permite să mă duc un pic și să aflu mult mai multe lucruri. Dar, da, deci cam atât. Complice.ro trebuie să crească. Îți ținem pumnii și ție și echipei și Mulțumim frumos. la câtă expunere și învățare aduceți în viața voastră, la câtă deschidere aveți spre experimentare, spre evoluție, cu siguranță mai umpleți acolo taburile, că acolo când dai toți se duc și corporate, B2B, B2C, abonament și așa mai departe. Aveți și o Da. zonă special dedicată învățării și distracției, dezvoltării personale mai exact cum e la voi pe site. Dar dincolo de asta, cum vorbeam și la începutul episodului, voi prin orice experiență aduceți și o bucată de învățat. Da, Mai mică da. sau mai Deci mare în funcție de cine o practică. chiar și experiențele cu adrenalină te ajută să înveți despre tine, unde ți sunt limitele și cum le poți depăși, dacă vrei să le depășești sau nu, și să știi dacă vrei sau nu, că asta este, știi, nu că poți sau nu, că uneori nu trebuie să poți dacă nu vrei. Știi? Deci, din orice experiență înveți câte ceva. Eu așa, adică cred cu tărie lucrul ăsta, și înveți în primul rând despre tine, ca persoană. Aș concluziona așa, știi, mi-a rămas, cum după ce ai zis tu, mi-a rămas asta cu, după o experiență, fie îți rămân amintiri faine, fie cel puțin o lecție. O lecție. Oana, îți mulțumesc tare, tare mult că ai fost alături de noi astăzi și ai fost complicele nostru în a învăța și sper ca experiențele pe care tu le împărtășești cu noi, ale tale personale și profesionale, să aducă ceva inspirație sau poate chiar ajutor în practica noastră de zi cu zi, a celor care urmăresc episodul și pentru care aș vrea să le pregătești un mesaj, o recomandare de final. Adică după ce a închis cineva acest episod și a uitat tot ce am vorbit noi aici, ce ar fi să rămână în afară de a intra pe complice.ro, pentru că chiar e foarte, foarte fain și dacă vreți să faceți cadouri faine, găsiți acolo, dar trebuie să vă luați timp să vă uitați prin toate, că au o selecție mare. Dar în afară de asta, cu ce vrea să rămână cei care o să urmărească episodul cu tine? Că viața, cred eu, viața se măsoară în amintiri și să avem grijă să ne creăm acele amintiri cât se poate de vreme, ca să avem la un moment dat o viață cât se poate de bogată. Și asta poate să însemne experiențe mai mult sau mai puțin formalizate pe vreun site sau pe pur și simplu să ne bucurăm de experiențele din jurul nostru pe care dacă ești un pic deschis le găsești, doar să nu treci pe lângă și să nu te intereseze, că este despre noi, despre viață, despre a ne face viața mai frumoasă. Corect. Mulțumesc tare mult. Mulțumesc, dragilor, că ne urmăriți. Share-uiți episoadele noastre, postările noastre de pe paginile de social media cu cei dragi vouă, cu cei care știți că sunt interesați de învățare și care pot lua de la noi un sfat, o idee pe care o pot pune în practică și cu care își pot face viața sau învățarea mai bună. Și nu uitați că în fiecare zi și din orice situație și din orice experiență, cum ar completa Oana, învățăm. Să fiți bine și ne revedem la următoarele episoade. La revedere!